împărtăției Torul, binecuvântează ostenelile celor ce împărtășesc știința. Primirea informației într-o diversitate de forme, prin metode moderne de învățare, constituie pentru copii o necesitate. Ei au astfel posibilitatea să recepteze deopotrivă, după puterea lor, datele științei, chiar dacă au dascăli diferiți, cu mai multă sau mai puțină vocație. Faptul acesta se constituie într-un act providențial prin care Dumnezeu ne ajută să-i primim înțelepciunea sa. Dumnezeu să vă binecuvinteze această trudă să puteți să împărtășiți știința copiilor, căci știința este lumină pentru sufletele lor. De să dă funcția F, de plină pe cu valul din el, cu F de X egal cu X pătrat minus 6 X plus 8. F de X egal cu X, mai apasă mai tare pe care, că nu sunt prea. F de X egal cu X pătrat minus 6 X plus 8. Atunci, I de F egal cu I de F, F egal cu semn de întrebare. Care imaginea funcției? Imaginea funcției acesteia pentru tot el. Da, pentru tot el. Pentru început, îți propun să trasăm graficul funcției, o să vezi de ce. Pentru ca să ne amintim ce înseamnă idei. Așa o să încercăm să puteți pare de repede, trasăm graficul. Funcția de gradul 2, mai întâi începe cu vârful parabolei. Da? V cozate minus V și minus dăm asupra 4A, adică V cozate minus V pe 2, 3, deodată, 3, și F de 3, minus delta pe 4A, îmi face F de 3. 9 minus 6 ori 3, 18, deci minus 9 și cu 8, minus 1. Așadar, să reprezentăm vârfurile coordonate 3 și minus 1. Da, să le spui că așa este unitatea de măsură. Dacă asta e unitatea de măsură așa, tot așa trebuie să fie și pe orizontal, da? Pe vertical. Deci, aceeași unitate de măsură ai. Așa e vârful. Când I se egal cu hai să spunem aici, este 3. Cu 1. Cu 2. Cât este? 4. 4. 12. 8. 7. Chiar în corp să te duci, te rog. Când X-ul este 4, Y-ul va fi tot 0. Simple. Când X-ul este 1, Y-ul este 1 minus 6, 9 minus 6, 3. Deci 3. 1, 2, 1, 2, 3. Când X-ul este egal cu... Da. Deci când X-ul este așa, va fi tot 3, tot 3, este simetric. Și iată graficul cam așa. Când X-ul este 0, Y-ul este 8. A. Cam așa arată graficul funcției. Ei, care este I de F? I de F înseamnă mulțimea Y. De unde încep Y-ul să apară? De care este cea mai mică valoare? De la minus 1 la 1 se infinit. Deci I de F, imaginea funcției, da? I de F egal cu minus 1, minus 1 e fix, la 1 se infinit. Deci I, adică mulțimea imaginilor. Mulțimea Y-urilor.
Și observați că X vine de la minus infinit la plus infinit, Y vine de unde de tipul ăsta? La minus 1 la plus infinit. Vreau să te întreb cât este IM de 0 imaginea, deci a intervalului 0, 2. Scrie IM de IM de IF și de desubt punem pentru intervalul 0, 2. Imaginea prin funcția IF a intervalului 0, 2. Care este? Păi, X și atâta au voi, de la 0 la 2. În timpul ăsta, Y și Y unde-i găsim? Uite, când X-ul este 0, Y-ul este 8. 8. Când X-ul este 0, când X-ul e 2, Y-ul este 0. Chiar aici. Deci este vorba intervalul 0, 8. Deci egal cu 0, 8. 0, 8. Mai vedem în continuare. Notează sus. IM de IM de 4, 5. IM de 4, 5. A, intervalul 4, 5. Cât este IM de 4, 5? Egal cu? Da. De la 4 la... Cât este IM de 4, 5? Deci la 4 este 0, la 5 este 3. Deci este intervalul. Deci câte vreme și se mișcă în zona asta, Y, da? Y doar 0, 3. Egal cu intervalul 0, 3. Cât este IM de, IM de 2, 4? IM de 2, 4. Deci IM de 2, 4. Care este imaginea? În timp ce ieși din zona asta de la 2 la 4, Y ce unde vedeți? Păi, când e 2, e 0. Atunci care este mulțime? 0, 0. Păi nu poate să fie 0, 0, dar nu e interval. Este minus 1, ia uitați că nici vin de la 2 la 3 am această porțiune și de la 3 la 4 este de aceeași porțiune. Deci imaginea este mulțimea minus 1, 0. Egal cu minus 1, 0. Dar IM de F, imaginea, pentru intervalul 2, 3. Pentru intervalul 2, 3. Egal cu? Așa. Minus 1, 0. Minus 1, 0. Și IM de, IM de 3, 4. IM de 3, 4, cât este? IM de 3, 4. De la 3 la 4. Tot minus 1, 0. Deci tot minus 1, 0. Sper că ați înțeles. E vorba de intervalul respectiv al X-ilor. Ce Y determină tipul ăsta? Deci câte vreme X-ii știu sigur că sunt într-o anumită zonă, Y-ii în ce zonă găsesc? Asta înseamnă a face IM de F pe o anumită... Imaginea unei funcții, imaginea unei funcții pentru o mulțime. Vreau să vă întreb cât credeți că este IM de minus 2 la 2. IM de F, IM, imaginea funcției F, pentru intervalul minus 2, 2. Minus 2, 2. La 2 știi. Dar la minus 2 nu știi. Păi e de minus 2. Face 4 plus 12 fac 24. Deci este
24 și jos 0. Deci ar fi 0 la 24. Ca să luăm în ordine, asta ar fi. 0 la 24. Da, am înțeles ce înseamnă IM pe IF. Imaginea unei funcții pentru o anumită mulțime, pentru un anumit interval. Deci e vorba ce se întâmplă cu Y și care e mulțimea pe care Y o parcurg, nu? Y, da? Câte vreme X știu sigur că sunt într-o anumită zonă. Și trebuie să aflu Y, da? Dacă aș cere aici, care este mulțimea? Deci să se rezolve el de X mai mic ca 0. E de X mai mic ca 0. Pentru care sunt X și pentru care Y e negativ. Ori faci tabelă, dar în tabelă îți dai seama pentru care X și Y e negativ tot timpul. Unde? În ce zonă? Pentru ce e X? Y devine negativ. Eu zic, pentru X care vin de la minus infinit până la 2 Y și sunt pozitivi. Iar de la 2 la 4, Y îi vedem sub axă. Da? De la 2 la 4. Deci când pentru X mai mic ca 0, rezultă X aparține intervalului 2 la 4. Deci deodată, în tabelă de iată, și din grafic putem citi. Că a răspunde el de X mai mic ca 0, înseamnă a constata pentru ce? Pentru ce? X? Y egal X pătrat minus 6X plus 0.
să se determine n, e egal cu cine, așa încât e pe x mai mare ca 0, oricare ar fi x real. Deci funcția să fie pozitiv, y să fie pozitiv tot timpul. Când y sunt pozitiv tot timpul? Ia câte puți când faci avea lucrarea ți-a sigură, când pui plus peste tot. Ia, haideți să ne amintim cum se stabilește semnul funcției de gradul 2. Că se vădă de ce e la 0. Deci delta trebuie să fie negativ, dar să nu avem rădăcini. Deci, hai să spunem, e de x mai mic ca 0, oricare ar fi x real, foarte important, oricare ar fi x real, dacă și numai dacă, punem delta negativ și au, ca să spunem peste tot, se vor lua au pozitiv. Delta mai mic, dacă e delta, dacă f-ul este mai mic aici, delta mai mare ca 0. Și a mai mare ca 0. Deci, d de x mai mare egal decât 0. A, aici au să punem peste tot semnul real. Deci au să fie negativ. Așa. Da, da. Aici. Delta negativ. A mai mare decât 0. Dar dacă e pus aici e mai mare egal, cu delta mai mic egal. Hai să vedem în cazul nostru. S-a cerut el așa cât e de x mai mare ca 0. Pentru ca să fie pozitiv tot timpul, deci delta mai mic ca 0 și au mai mare ca 0. Hai să vedem ce este delta. Delta egal cu. Da? Da. A 36 minus 4 e egal cu. Bun, aici am bani de de sus. 2. Și găsați că e așa încât
El de X să fie mai mic decât 0, oricare pizza, însoțirea de oricare, înseamnă peste tot. Da. Să fie adevărat. Asta dacă și mai dacă. Delta negativ și au negativ. 2, 3. Să se determine așa încât în intervalul 1-2 să existe o singură rădăcină. Deci să existe X-ul. Să existe o singură rădăcină. Asta, în intervalul acela să existe o singură rădăcină. Rădăcină. Are ce condiții să pun ca să existe o singură rădăcină în intervalul 1-2? Delta egal 0. Dar delta egal 0 înseamnă rădăcină egală. Da. Ce înseamnă să fie o singură rădăcină? Graficul să treacă pe între 1, în intervalul 1-2. Dacă ar fi să reprezint grafic, între 1 și 2, să fie trecut la ori așa ori invers, să zicem. Ce se întâmplă cu valorile la capete? F de 1 și F de 2 în clipa asta. Sunt de semne contrare. Deci am o singură rădăcină pentru ecuația atașată unei funcții, dacă la capete am semne contrare. Deci F de 1, F de 1 și virgul F de 2 să fie de semne contrare. De semne contrare. Dar cum? Mai cum controlez asta de semnul contrare? Produsul lor să facă negativ. Asta înseamnă de semnul contrare. Că produsul acolo nu merge semnul contrare, cât face totdeauna? Face un fel. Deci ar trebui să spun, e de 1 ori de 2. E de 1 ori de 2, mai mic decât 0. Pe scurt, există o singură rădăcină într-un interval la parte, da? Există X0 care aparține la alfa beta, pentru F de X, da? Pentru F de X, dacă și numai dacă, F de alfa ori F de beta mai mic ca 0. Există o singură rădăcină pentru F de X egal 0, da? Pentru F de X egal 0. Dacă și numai dacă, F de alfa ori F de beta mai mic ca 0. Esențială este. Deci o singură rădăcină într-un interval, indiferent de funcție, o fi de gradul 2, o fi de gradul, o fi mult mai important. Funcție nu neapărat economia. Acum, hai să vedem o altă chestiune, și anume. Spunem, să se separă. Să se determine el, așa încât să avem ordinea următoare pe rădăcină. 1 mai mic decât X1, mai mic decât 0, mai mic decât X2 și mai mic decât 2. Dar nu-i bine, aici 1 mai mic decât X1, mai mic decât 0. Doar 0 nu este. Hai să punem minus 1. Mai mic decât X1, mai mic decât 0 și mai mic decât 2. Ca ordinea unde europeasă. Da. Deci minus 1 mai mic decât X1, mai mic decât 2, mai mic decât 2. Poate bine, X1 se fie între minus 1 și 0. Și X2 între 0 și 2. Cine este el ca să întâmple treaba asta? Erau niște condiții, sigur că da. Haideți să ne amintim condițiile acestea. Aici ar intra în discuție poziționarea rădăcinilor față de un interval. Poziționarea rădăcinilor față de un număr. Hai să spunem așa, poziționarea. Rădăcinilor față de un număr. Deci poziționarea rădăcinilor față de un număr alfa. Vă rog să ne amintim, în clipa în care facem tabelul de variație a semnului, există la minus infinit la plus infinit, pentru o funcție de gradul 3. În condiții, sigur că vorbesc de rădăcini, din X1 și din 2. Am două situații, când a e mai mare ca 0, da?
când ai e mare ca să nu? Și cum o să vedem când ai negativ? Să trec cele două rădăcini, punem rădăcini semnul contrar minus afară plus și vă să vedeți. În condițiile în care ai mai mare ca să nu, și aici ar fi alfa, alfa deci în afara rădăcină, ce fel de număr este de el de alfa? Este pozitiv. De ce de alfa? Este pozitiv. Dar dacă iau a negativ, atunci spune 0 și 0, deci vă spune plus, în afara minus. Cum este acum? Au este negativ, iar el de alfa ce fel de număr este? Tot negativ. Produsul a numărului pozitiv este un număr pozitiv, deci au e de alfa e mai mare ca 0, iar aici au e de alfa tot mai mare ca 0. Două numere negative mulțite e tot un număr pozitiv. Deci condiția au e de alfa mai mare ca 0, pasează de alfa fie în stânga rădăcinilor, fie în dreapta. Că și în dreapta putea să fie alfa foarte mic. Aceea e situația. Da? Să scriu. Condiția A orel de alfa. Condiția A orel de alfa mai mare ca 0 obligă pe alfa în exteriorul rădăcinilor. Obligă pe alfa în exteriorul rădăcinilor. În exteriorul rădăcinilor. Așa sunt condiții. A ori de alfa, mai mare ca 0, adică în exterior, fie în stânga, fie în dreapta. Dar dacă va fi cum mai mic, unde va fi alfa plasat? Între rădăcini. Deci, A ori de alfa mai mic ca 0, e negația. A ori de alfa mai mic ca 0, obligă, mai mic ca 0, obligă alfa între rădăcini. Din clipa care am constatat, iată la noi, ar fi așa, ar apare 0 între rădăcini. Fiindcă 0 apare între rădăcini, am pune ce condiție? A e de 0, mai mic ca 0. Păi uite, între rădăcini e forma mai mici. Dar pentru minus 1, minus 1 cum este situat? În afară rădăcini. A e de minus 1, mai mare ca 0. Dar pentru 2? Tot mai mare. Ei, dar vă rog să fiți foarte atenți că simpla condiția F de alfa mai mare ca 0 lasă libertatea lui alfa să fie fie în stânga, fie în dreapta. Eu trebuie să mai... Pentru că vreau neapărat pe alfa în stânga, trebuie să mai viu cu o condiție în plus. Mijlocul între X1 și X2 este X-ul vârfului, care este minus B supra 2A. Nu pot să spun fii mai mic decât X1, că nu știu pe X1. Și atunci ar să spun lui X, fiul lui alfa, fii mai mic decât minus B pe 2A. Iar dacă vreau pe alfa în dreapta, mai mare. Iată, în clipa de față, o să stabilim pentru exercițiul care l-am formulat aici. Deci spunem, pentru a avea ordinea care, minus 1 mai mic ca X1. Minus 1 mai mic ca X1, mai mic decât 0. Mai mic decât X2. Și mai mic decât 2. Asta se întâmplă dacă și mai dacă sunt în depline condiții. Mai întâi vorbesc de rădăcini distincte. Delta este mai mare ca 0. Apoi. Hai să ne luăm de minus 1, care e stânga. A e de minus 1 mai mare ca 0. Și minus 1, care e stânga, mai mic decât minus B supra 2A. Minus 1 mai mic decât minus B supra 2A. A e de 0. A e de 0. A e de 0 mai mic. Mai mic ca 0. Și rămâne așa. După aceea ne ducem după 2 și zicem mai e de 2 mai mare ca 0. Și 2 mai mare intră 2 mai mare decât minus 2 supra
Putem să traducem acest sistem de condiții? Asta era evidența. Să traducem acest de condiții. Te rog de resubt acolo să facem delta. Delta pentru cazul nostru. Delta este 2m plus 3 tot la delta. Minus. Da. 9. Minus 4 pe lângă. Pe lângă. E pătrat minusul egal mai departe. Cu 4 e pătrat cu minus 4 e pătrat o reduce. 12. Plus 4 și cu 9 plus 13. Deci delta mai mare ca 0 echivalent aici. Cu 12 e. Mai mare ca 0. Hai să facem și a e de minus 1. A e de minus 1 ar fi cine? Ia să vedem. A e de minus 1. A este e minus 1. E minus 1. Pe lângă. Pe lângă. E de minus 1. Locuim x cu minus 1. Bine, m minus 1 ori minus 1 la pătrat, ori nu mai e o problemă. Minus 2 e minus 3. Înlocuim pe x cu minus 1. Minus 2 e minus 3. Așa. E ca mai departe cu e minus 1. Pe lângă minus 2 e cu e să reduc. Minus 4 plus 1. Deci minus 3. Ori minus 3. Așa că aici îi spune echivalent cu minus 3 pe lângă a minus 3m plus 3 mai mare ca 0. Și să vedem mai departe. Ce înseamnă minus 1 mai mic decât minus 2 pe 2a? Scrie minus 1 mai mic decât minus 2 pe 2a. Acolo e un pic uscat. Minus 1 mai mic decât minus... Da. Este echivalent. 1 minus 1 mai mic. 2m plus 3. E plus minus, da? Minus 2 minus 3 supra 2a. 2 pe lângă. Echivalent. Iată, pe minus 1 ducem partea asta și vine minus 2m minus 3 supra plus 1 mai mare decât 0. Adus la cea juică. Plus 2m minus 2. Tot supra 2 pe lângă. Minus 2m plus 2m se reduc. Fac minus 5 supra. Deci asta ar fi echivalent cu bineînțeles că minus de parte aș spune că 2 pe lângă e minus 1 adică mai mare ca 0. Asta a fost. Și așa se continuă fiecare din celelalte. Da. Se face și aia de 0. Ce înseamnă aia de 0? E minus 0. E minus 1 pe lângă e plus 1. Chiar până aici. Vine e minus 1 pe lângă e plus 1 mai mic ca 0. Și tot așa ce avem un sistem de inecuație în el. Rezolvăm inecuația în el, sistemul de inecuație și găsim... Sigur, pe dată și găsim valoarea lui el. Pentru de aceea întâmplă chestia aceea. Da. Observați, a fost un lucru destul de interesant, pentru că aceste condiții, așa cum le-am stabilit, îmi permit să fac ieșitul. Altfel, nu știu, nu am nicio altă variantă. Mă mai lucrez aici cu o chestiune și anume, să se găsească, să se arate că familia de paratele, formați punctul 4 sau 5, după fie acolo, să se arate că întreaga familie de paratele, paralele, trece printr-un punct, în paranteză, două puncte fixe, un punct sau chiar două puncte fixe, un punct sau două puncte fixe, ale căror coordonate se cer, ale căror sau căror coordonate se cer determinate. Ale cărui sau căror
Depinde dacă sunt două. Deci ce ați terminat? Vreau să vă... Te cer de termen. Vreau să vă spun că la o anumită valoare lui M, la o anumită funcție de gradul 2. Deci o parabolă. Schimb pe M, altă parabolă. Altă M, altă parabolă. În concluzie, am o mulțime de parabole. Și totuși există probabil un punct sau chiar două puncte fixe care se încăpăținează să nu fie sensibile la valoarea lui M. Sunt insensibile. Și iată cum procedăm. Y-ul organic desfacem aici paranteză, vine M pe lângă X pătrat plus 2X plus 1. Deci, ce am făcut? X pătrat, M pe lângă X pătrat plus 2X plus 1. Plus ce v-am rămas? Minus X pătrat plus 3X plus 1. Y-ul ăsta, că nu depinde de el, înseamnă că pentru el, parcă el nici n-ar exista. Deci, Y-ul punctului fix la care visez, nu depinde de el. Înseamnă că el trebuie să-ți spargă. Și ca să spargă, înseamnă asta este egal cu 0. Și făcându-l cu ăsta egal cu 0, vedea ce orice. X pătrat plus 2X plus 1. Deci, coeficientul lui, da? X pătrat plus 2X plus 1 egal 0. Înseamnă x-ul egal cu minus 1. Din x plus 1 totul la pătrat. Egal cu 0. Așa e, nu? Înseamnă că x egal cu minus 1. Care e concluzia? Dacă x egal cu minus 1, ăsta este x-ul punctului fix. Și dacă vrei să o aduc pe y, îl obținești aici. Deci, pentru x egal cu minus 1, rezultă y egal cu M 0, minus 1 la pătrat face 1 și cu minus rămâne, deci minus 1, minus 3, plus 1. Minus 3. Deci punctul fix, are coordonatele minus 1 și minus 3. Deci nu două puncte sunt, ci câte puncte sunt aici? Câte puncte fixe? Un singur punct. Dacă aș fi găsit aici două rădăcini, deci dacă aș fi găsit 2 de X, aș fi găsit Y corespunzător și aș fi avut două puncte fixe. Dacă se întâmplă ca aici să nu am rădăcini reale, înseamnă că nu am niciun punct fix. Deci uneori pot să am un singur punct, altor două puncte fixe sau sunt situații că nu am niciun punct fix. Ca niciun. Deci, formula este să se arate că familia din parabole trece printr-un punct fix sau prin două, ale care formulare se cere de primat. Asta înseamnă că ecuația de aici are rădăcini sau mai multe în două. Sau, poți să spun, să se arate că nu există niciun punct fix. Nu există niciun punct fix, înseamnă că după organizarea asta, delta cum trebuie să fie la ecuația asta? Negativ. Da? Adică în ecuația să nu aibă rădăcini prea. Mergem mai departe și să vedem o altă formulare. Iată, se dă așa. E grad cu funcții. E funcție de X. Am terminat cu prima precedere, pentru că mai apare noi un tam. Continuăm cu contextul respectiv. Suntem la chestiunea 4, de rotune, 4. Și la 4, spune așa. Se dă funcție f de x, egal cu x pătrat minus 6x plus m. F depinde pe f cu valoare în f. Să se găsească m încât graficul să fie tangent la ax sau x. Să se găsească m încât graficul să fie tangent la ax sau x. Să găsească el, să fie tangent la ax sau x. Cum înțelegeți chestia asta? E tangent. Graficul e tangent. Înseamnă că vârful e ca axa x-ilor. Da?
acolo și dacă e piața aici, ca să fie tandemă, există situația asta. Așa sau foarte bine invers, nu? Deci vârful paracolului este sigur pe axa Y-ilor. Păi, în câte rădăcini, câte rădăcini am, dacă pare graficul? Într-o singură... o singură rădăcină. Și când e față de care are o singură rădăcină? De la egal cu zero. Deci vreau să spun că are rădăcini egale, iată formare destul de aiurea. Deci vreau să spună că are rădăcini egale, este tangenta axei Y. Deci asta e echivalent cu delta egal cu zero. Delta egal cu zero. Hai să revenim de delta. Ce înseamnă acolo? Da, place. Cât am dat? Nu. Deci, iată, pentru m egal cu 9, înseamnă că e graficul este tangenta axei Y. Altfel nu mai puteam spune. Y-ul vârfului să fie 0. Că dacă este tangent, înseamnă că Y-ul vârfului este chiar pe axa Y-ul, și atunci Y-ul vârfului egal cu 0. Scrie, Y-ul vârfului egal cu 0, înseamnă cine este Y-ul vârfului? Minus delta asupra 4-a egal cu 0, înseamnă numărător egal 0. Deci delta egal cu 0. Ajung la aceeași chestie. Deci puteam interpreta mai multe moduri. Fie că rădăcinile sunt egale, fie că Y cu vârful este 0, e pe axa Y, și tot la delta egal cu 0 mă duce. Da? Raționamentul tot așa mă duce. Mergem mai departe, la 5. Se dă funcția Y de X egal cu X pătrat minus 6X plus 10. Să se găsească restricțiile bijective. Deci să se găsească restricțiile spiroagice. Deci aceasta este funcția, să se găsească restricțiile bijective acestea și inversă. Da. Restricțiile bijective, cum le găsim? Păi am făcut toată și la seara. Cum? Cel mai rapid ar fi să facem graficul, să le dăm seama din grafic. Iată, am să fac o repede. X-ul vârfului este 3, da? E minus B supra 2A, 3, 1, 2. Deci pare că e graficul pe care l-am mai făcut al din aur. Când am început, nu, ăsta a fost X pătrat minus 6 X plus 10? Ia să vedem. Ei, atunci o să vedem, repede. Deci X-ul vârfului este 3, Y-ul este minus 9, minus 18, minus 9 plus 10, 1. Da? Este plus 1. El vezi dacă este corect. Da? Deci 9 minus 18 minus 9 plus 10, plus 1. Nu-i bine? Așa. Deci este și vârful. Să vedem dacă delta cât este, de 30 sau dacă luăm de jumătate 9 minus 4 AC minus 10 și minus 1. Deci delta e minus 1, înseamnă tot pe aia să ieși lor. Și cam așa arată parabola. Când X-ul este 0, e peste 10. Cam așa arată parabola. Deci acesta ce am văzut, dar mai grafic o funcție aproximativă, deci vreo așa, propriu estimat. Nu taie asta aici, de ce nu taie? Pentru că delta e negativ. Și care ar fi restricțiile? Ar fi, o primă restricție ar fi rampa până la 3. Deci să zicem, e 1, devine minus infinit, minus infinit la 3, închis posibil, cu valoare, cu valoare Y ce începe de la 1 la plus infinit.
Asta e. Și el doi, de la 3 la plus infinit, cu valoare tot de la 1, adică și, uite, când ieși la 3 încolo, rămâne la 2. Aceste două sunt restricții bijective. Puneți, sunt restricții bijective ale funcției de mai sus. Asta înseamnă că sunt inversabile. Inversabile înseamnă este de la minus. Este 1 la minus 1, va fi definită pe. Așa, definită pe 1 is plus infinit cu valoare. În minus infinit 3. Deci F2 la 1 plus infinit. A. Tot 3. Da? Cu valori tot de la... deci domeniul este 1 plus infinit pentru amândouă și cu valori la 1 la minus infinit. Deci la 2 la 3 la plus infinit. Închis. Ai luat aici. E bine. Trebuie să găsesc și legile. Deocamdată n-am găsit legile pentru cele două funcții. Cum se găsesc legile pentru F1 și F2 la minus 1? Plecăm de la Y egal de X pătrat minus 6 X plus 10 și scoatem de acolo pe X funcții de... Da? Deci zicem Y egal de X pătrat minus... Ca la subjectivitate. Deci acolo rezultă X pătrat minus 6 X plus 10. X pătrat minus 6 X plus 10 minus Y egal cu 0. Și aflăm X1, 2. X1, 2. Egal cu 6 plus minus. Îți place ție 6, dar de ce nu e pe jumătate? Care e șansă? 3 plus minus. Radical din 9. Minus a ce? Minus 10. Plus Y. Totul supra. Supra 1. Și vine egal mai departe cu 3 plus minus. 3 plus minus radical din Y minus 1, corect. Și sunt două exprimări. Una cu plus și alta cu minus. Deci odată ai X1 egal cu X1 egal cu 3 plus Y minus 1. Și în doia acum. Astea sunt cele două exprimări. 3 plus și 3 minus. E bine, una va fi pentru una din funcție, care trebuie să existe pentru F1 la minus 1? Pentru F1 la minus 1 este a doua din 3 minus radical. Care cu nouă imagini negativă. Deci o să spun, F1 la minus 1 de X este egal cu 3 minus radical din X minus 1. Că sunt mai obișnuit în variabila X. Și F2 la minus 1 de X egal cu 3 3 plus radical din X minus 1. Așa se zice două funcții, F1 și la minus 1 și F2 la minus 1. Adică asta a fost funcția. I-am găsit restricții bijective. Am și stabilit inversele lor. Da? Acestea sunt inversele. Să vedem mai departe. Iată, spune așa, cât am să șterg pe tabla, să vedem ce spune următoarea chestiune. Trecem la doi roman. A fost prima chestiune cu 5 puncte, și acum doi cu 1 aram. Prima chestiune la 2. Care spune așa. Se dă ecuație. Nu. Se dă ecuațiile. 3 pătrat minus în paranteză, e plus 2 ori x plus 2 egal 0. O ecuație. Și cea de-a doua de sub, 2x pătrat minus în paranteză, nu plus 1 ori x plus 4 egal 0. Da? Sunt cele două ecuații. Să se găsească m, e egal cu cine? Așa încât cele două ecuații s-ar fi două ori rădăcină comună. Deci cine este ea? Așa încât cele două ecuații s-ar fi două ori rădăcină comună.
niște M, așa încât cele două părți transmită o rădăcină comună. Să se găsească el, așa încât cele două părți să admită o rădăcină comună. Cum credeți că vom începe? Adică, cine este emo? Pentru că dacă o propunem și rezolvăm ecuațiile acestea, să găsim o rădăcină comună la cele două. Păi nu știm cine sunt. Trebuie să-l găsim. Și să zicem, fie X0 rădăcina comună. Fie X0 rădăcina comună. Dacă e comună, verifică și pe prima și pe a doua. Ce se întâmplă? Deci vom avea 3X0. Așa. Ori x0 plus 2 egal cu a ori. Minus m plus 1 plus 4. Căutăm să reducem pe x0 pătrat. Ca și mai fi un sistem, un x0 pătrat și x0. Mulțim prima cu 2, cealaltă cu minus 3. Și devine.
Deci ce s-a întâmplat? Este, văd dacă este corect calculul în sine, nu am mai urmărit. Este corect, da? Putem să împărțim printr-o minus 2 și apare. Chiar prin 6 al presă. Prin 3 merge? Dar sunt 3 și 2 pe aici. Deci 6 pe aici. Să vedem, prin minus 6. Prin e pătrat. E pătrat plus 2m. 6 în 21. 3 ori. În 30. 30. E mod 2 egal cu 3 jumătate 1 plus minus beta minus 1 plus minus radical din 1 plus 35 supra și egal cu minus 1 plus minus 6 și anume dacă e 1 egal cu da? 5 și minus 7. Deci valorile primite pentru care ecuațiile se stabilă de genul compus sunt 5 și minus 7. Păi, hai să ne convingem așa ca familiar. Dacă vorbim bine cu 5 și le rezolvăm, oare găsim o rădăcină comună? Așa ar trebui, că doar n-am muncit deja. Hai să vedem dacă am făcut o treabă bună. Deci pentru M egal cu 5 e 3x pătrat plus 2 și cealaltă da? Da? Egal cu? Și hai să rezolvăm cele două. Mai întâi pe x-ul, pe prima ecuație. Vale,
traducem ce înseamnă asta. Delta. Mai întâi să vorbim de 0. Când vorbim de 5, înseamnă delta mai mare egală de 0. Delta mai mare egală de 0. Apoi. AF de 0. 0 este egal rădăcină. AF de 0 mai mare ca 0. Cu 0 în stânga, 0 mai mic decât minus B. Apoi. Am terminat tot cu 0. Ne ducem la 3. AF de 3. Cum? AF de 3 mai mare ca 0. Și 3 mai mare decât... Sigur că da, sistem. Păi aceste condiții, dacă nu ai avut chestiunea dinainte, au fost foarte simplu. Deci faptul că amândouă sunt unite în zona asta, între 0 și 3, se fac duce din felul ăsta. Înseamnă că 0 și 3 sunt prin exterior. Nu? 0 în stânga și 3 în dreapta. Perfect. Acum, nu cred că mai pierd timpul. Vreți să facem tot? Aici nu trebuie să văd ok. Că dacă e delta mai mare ca 0, mai mare egal ca 0, înseamnă B pătrat minus 4 pe lângă adică, poate zic pentru un 4 și vine M pătrat minus 4 M plus 5 să mai arăt altă așa. Deci prima condiție asta ar fi. E pătrat, poți să pui aici. Sau, văd că aici se încercăm să le punem așa în opțiune. Deci, este e pătrat, cât este? E pătrat minus... plus 5. Bun. Hai să facem de-o parte. A e de pe aici, de fapt. A e de 0. A o e de 0. Egal cu A o este 1. Pe lângă e de 0. Așa. 4M minus 5 mai mare decât 0. Deci 4M minus 5 mai mare ca 0. Să facem 0 mai mic decât minus 3 supra 2A. Minus B 2M supra 2 adică e mai mare ca 0. Poate cuvinte condiția următoare este mai mare ca 0. A e de 3 mai mare ca 0. A e de 3 mai mare ca 0. Echivalent. A 1. E de 3 înseamnă că o vin pe X cu 3. 9. Minus 7. Plus 4 e. Minus 5. Egal cu. Da. Înseamnă minus 2 e. Minus 2 e plus 4 mai mare ca 0. Da? Minus M plus 2. Asta pune. Minus 2 plus M mai mare ca 0. Și cealaltă e mai mare ca minus B supra 2A. Mai mic decât 3. Asta ar fi condiția. E mai mic decât 3. Aceste condiții, iată, hai să derutăm un pic de acolo, să vedem la punctele 2 e quasi gradul 2. Da, deci ne facem tabelul și vedem tabelul de variația semnului. De ce mai tu pe jumătate ia 2 plus minus 4 minus 5. Deci rădăcinile sunt complexe. Asta înseamnă că M aparține, e pozitiv tot din ultimul însemnă. M aparține lui el. M aparține lui el. Din coace 5 pe 4. E mai mare decât 5 pe 4. E mai mare decât 5 pe 4 înseamnă M aparține de 5 pe 4 la plus infinit. E mai aparține... Ce înseamnă? E mai mare cu 5 pe 4. Deci e mai aparține de la 5 pe 4 la plus infinit.
E mai mare ca 0 înseamnă E mai parțit la 0 la plus infinit. E mai parțit de la minus infinit până la 2. Și acum, aceste integre ți-a luat ce interesează. Ia să vedem care ar fi intersecția. Mai întâi 15 4 acolo și 0 plus infinit înseamnă 15 4 acolo. Și cu asta două, 15 4 înseamnă 1 și ceva. De la 15 4 la 2. Asta. E mai aparțin la 15 4 la 2. Deci dacă dăm noi o valoare dintre 15 4 și 2 și rezolvăm acolo, se întâmplă că ambele rădăcini, ambele rădăcini sunt între 0 și 3. Ambele rădăcini sunt între 0 și 3. O altă chestiune spune așa. Se vede ecuația sus. Este punctul B de la 2. Deci are două puncte. A a fost mai înainte și acum B. Se vede ecuația M x pătrat minus X plus M minus 7 egal 0. Determinați pe M. M egal semn de întrebare. M egal cine. Așa încât să existe o singură rădăcină în intervalul 2, 4. Deci x1 așa. Să existe o singură rădăcină, doar așa. X1 să aparține intervalului 2, 4. Când 2 are o singură rădăcină? Asta e singură. O rădăcină acolo, doar una acolo. Mai devreme, chiar în seara asta, am spus chestia asta. Când se întâmplă ca o funcție, ecuația atașată unei funcții, dar printre o singură rădăcină, într-un interval la capete. Produsul la capete se fie negativ. Deci f de 2 ori f de 4, notăm asta cu f de x. Da. F de x. Și asta e echivalent cu a spune f de 2 ori f de 4, deci produsul la capete se fie mai mic ca 0. Echivalentul. Ce înseamnă f de 2? 4 e. Deci, de sub f de 2, ca să înțeleg de fapt urmă. Deci f de 2 este egal cu...
când la capete, produsul la capete face negativ, o să treacă simplu. Altfel n-am cum să răspund. Mergem mai departe și să vedem la următoarea chestiune. Fie ecuația x pătrat minus x minus 1. Da. Deci fie ecuația x pătrat minus x minus 1. Egal cu 0. Dacă x1 și x2 sunt rădăcini, calculați expresia. Expresia e egal cu x1 la pătrat minus 4x1 plus 5 totul supra x2 la pătrat minus 6x2 plus 10 plus în dreptul linii de fracții plus x2 pătrat minus 4x2 plus 5 totul supra x1 pătrat minus 6x1 plus 10. Deci calculați expresia asta știind că x1 și x2 se mărăși în acestea. Cum ai vede? Complice, mai am aceeași metodă, vă rog să vedeți că este destul de greu. Ok. Dacă e rădăcină, verifică, da? Deci, dacă e X-ul rădăcină, să zicem, X-ul rădăcină rezultă, rezultă că X-ul pătrat minus X-ul minus 1 egal 0. De unde rezultă că X-ul pătrat, scos de acolo, X-ul pătrat egal cu X-ul plus 1. Din faptul că X-ul e rădăcină. La fel, X-ul e rădăcină, X-ul e rădăcină, verifică și ea. Adică e X2 pătrat. Și știind pe X1 pătrat și X2, să le locuim. Și atunci expresia e egală cu... egală cu... da, X1 plus 1. Thank you.
Totul supra. Să mulțim și jos. 25. Plus 121 este egal cu dedesubt, egal aici cu linii de fracții, un pic mai jos, egal cu linii de fracții. 15 pentru că x1 pătrat plus x2 pătrat. Minus 63 x1. Unde ai? Așa, o să vezi. Ne străiești. X1 plus X2. Da? Da. Bine. Plus 66 plus 66. Plus 132. Totul supra. 15 X1 X2. 25 X1 X2. Minus 55 pe lângă 1 plus X2. Ei. Acum, dacă aș fi de X1 plus X2 și X1 ori X2, m-aș descurca. Așa, zicem, X1 plus X2 egal cu suma, egal cu minus B, X1 plus X2, B supra A, minus B pe A, parcă atât, nu pe 2A. Minus B pe A și egal cu 1 supra A, da. Iar produsul X1 ori X2. Deci egal cu minus 1. Iar aici, în mod de asta, cât zicem? X1 pătrat. De 2 produsul. Este S pătrat minus 2B. Deci egal cu linii de fracții, 15 pe lângă. 1 minus de 2 produsul plus 2. Ori 1. Da. Minus 25. Egal cu 45 3 din 12 cu plus și 6 din 6 de 12 din 6. Cât? 114. 114, da? 41. 41. 41. Și sus? 114 supra. Așa. Așa este valoarea expresiei. E. Știți bine că am avut de calcul expresia respectivă. Dacă aduceam același unitate, să știți, complica foarte tare X. Că ajungea să dai X1 la 4. Da. X2 la 4, corect. A fost ideea destul de interesantă de a scoate X1 pătrat. Și atunci, exercițiul a devenit mult mai la îndemânarea noastră. Hai să vedem o altă chestiune. Și anume. Să vedem un alt exercițiu. Tot pentru... Nu, se dă ecuația x pătrat plus x plus 1. X pătrat plus x plus 1 egal cu 0. Determinați mulțimea a mare. A mare egal cu mulțimea. X1 la n plus x2 la n cu n număr natural.
Deci trebuie să găsim pe mulțimea. Ce numere are mulțimea asta? Mulțimea, da? Ia să vedem cum procedăm. X1 la N plus X2 la N. Deci se pune problema să găsim mulțimea elementelor. Dăm 1. Așa, da? Mulțimea elementelor. De unde X1 și X2 cine sunt, credeți? Rădăcini ecuații. Cum credeți că procedăm? Păi dacă X1 este rădăcină, ce face X1? Verifică. Ia să zicem. X1 rădăcină înseamnă că hai să vedem aici. Eu v-aș propune să notăm cu SM X1 la N plus X2 la N. Hai să notăm așa. Fie SM egal cu X1 la N plus X2 la N. Să înțelegeți că la fiecare N am un anumită valoare. S1, S2. Înseamnă că se generează o șir. Iată, pentru N egal cu 1, spunem. Pentru N egal cu 1, avem S1 egal cu 1. Exact. Ce doamne poate? X1 plus X2 știi cât este. Minusul. Pentru N egal cu 1. Pentru N egal cu 2. Hai să vedem, poate ghicim ceva, eu știu. X1 pătrat plus X2 pătrat și egal cu... S pătrat plus 2M și face. Da. Minus 1, corect. S 3, ia să vedem, S 3 la 3. X1 la 3. Minus 3. Nu cred că este 4. E minus 1 plus 3. Este bine așa? Da. 2. Deci este la 3, minus 3 pe S. Da? Și vine S la 3, care știm că este minus 1 la 3, da? Minus 3 ori produsul 1, minus 3 ori, S ori minus 1. Deci face 2. Așa. Haideam. Da. Să vedem așa, poate ghicim ceva, nu știu. Să vedem care sunt elementele și aceste mulțimi. Da, încep să zici, Aurel. Aurel, pentru că, într-adevăr, e o problemă de calcul. Cu cât când avansăm, va fi mai dificil. Altă idee, atunci. Dacă așa nu merge, să devină o altă idee. Asta, dacă am putea aranja, am găsit o recurență a acestui șir. Păi da, dacă X-ul e rădăcină, verifică. Hai să mergem cu asta. Dacă X-ul e rădăcină, rezultă X-ul pătrat. Am zis-o, da? Să mulțim aici, fiindcă tu vrei să apară la o putere, să mulțim toată asta cu X-ul la el. Dacă mulțim cu X-ul la el, aici abordăm direct când ne-am dat seama cum merge aici. X-ul la el înseamnă. Rezultă. X1 la puterea 2 plus N plus N, da. X1 la N. Așa. Dar la fel se întâmplă și cu X2.
Deci pentru x2, dacă procedăm x2 rădăcină, hai să vedem repede cum face asta recurența. Tragi linie și la adună, membru cu membru, și vine x1 la, la m plus 2, plus x2 la, plus m plus 1, plus x1 la m, egal cu 0. Dar asta este și eu, este indice m plus 2, ies indice n plus 2. Ies indice n plus 1. Ies indice. Dar de recurența, să zicem sus. Să scriem încă o dată. Ies indice n plus 2 plus ies indice n plus 1 plus ies n egal cu 0, în care știm pe ies 1. Știm, ies 1 egal cu cine? Ies 1, știm, am văzut mai devreme, n-am găsit. Minus 1. Și ies 2, spun și virgulă, ies 2. Cât de la ies 2? Tot minus 1? Da. Minus 1. Bun. Deci ies 1 e minus 1, ies 2 este minus 1. Și acum, nu credeți că așa asta e suficient pentru a genera întreg șirul? Ia uitați, dacă aici îl facem pe n egal cu 1, avem. Ies 3. Deci pentru că n egal cu 1, rezultă ies 3. Ies 3 plus ies 2 plus ies 1. Egal cu 0. Adică ies 3 plus minus 1 minus 1 egal 0. Adică ies 3 egal cu 2. Cât ne-a dat când am muncit? Tot 2. Perfect. Dacă așa stau lucrurile, hai să vedem pentru n egal cu 2. Să vedem. Poate să repet, poate apar un ciclu, știi eu? Să fie un șir periodic, dacă mi-aș dori. Să sperăm. Ies 7, ies 4, mă dă? Minus 1. Minus 1, deci dă ies 4. Bun, ia să vedem. Și ies 5. Ies 5. Iată ce interesant să pot nu, găsi toți termenii și la care nu te curăța, altfel ce munceam mai devreme. Egal cu minus 1. Fii atent. La 6 să fie 2.